Hei, salutare toată lumea, sunt Rafa Gaming. Azi voi face un episod împreună cu Alex Gaming Hage și domnul Hristos. Salut, doamne! Salut! Mai dăm în tot acesta! Măcar e bine că nu sarule. Dar e bine, am văzut o lume cu tabletă mai veche, de 3-4 ani. Barule. Și ne-a adus aminte de o lume cum aveam. Da, e Rafa? Da, e Rafa? Bă! Lasă-mă, mă! Nu mai dăm Rafa. Lasă-mă, mă! Hai, eu sunt cu vânatul. Și era o lume cu balcă și ne-a adus aminte și am zis să filmăm și cu el. Eu sunt cu vânatul, lume. Eu mă duc pe pod. Eu sunt cu casă. Da, bă, Cristi e cu vinatul. Da, bă, bravo. Mi-a dispărut porcul. În față. Cred că nu se întâmplă ceva dacă se filmă așa. Murim! Am murit. Ce mă te omoară porcul? Da. Mă atacă porcul, lume. Te atacă? Da, nu mă. Glumesc. Te-ar mânca. Am fost șmecher, bă. Să vedem. Să-mi dea și mie cineva o... Alex, noi doi n-avem de unde, mai întâi facem casă. Bă, dați-mă mai întâi o să... Alex, fii tu ăsta. Mai eu cu vânatul. Vânatul ce, nu poate să-și face să vii? Să-și facă să vii. Nu ai. Ce mă? Să-l face... E porc! Să-l face... A, da. Am Să văzut. avem un Stai, mergi, premier... lasă-le. Nu, bă, lasă-le, că sunt ale mele. Bă, vrei așa? Nu mai dăm o lume. Să Scărim. avem în premieră pe Isa! Care se place. Ia nu ne uitați și tu ceva. Lăsați-o facem ce aveți pe el. zombie. Da, muri aici. Îi luai carne. E, acum, păi tot ai zis. Vreți flori? Nu. Nu vă dau. Vreți, da. Isa strângea flori, dar... Ok. Hai, lăsați. Rafa, unde ești? Bine, tu? Ia vină, Rafa. Ce mă lemn? Nu, na. Poftim o floare. Floare de Nu uita, rupă din inima ta. Ia zi, Rafa. n-am înțeles floarea asta, cred că o să o arunc în ocean. Poate e o trăvită. Da, am băgat-o cu mereu trăvite. Simți? Câte de mie, bă! Da, mă, că o să iau și lui Alex una. Ce, bă, mă băt pe ea. A, bă, ce aveți mine. Lumea, eu sunt un pic cam rășită, ăștia cred că nu. Ai, nu așa! Nu dă o energie, mă, cum tu mai moare? Nu poți de aici, așa! Lărgește! Eu cu așa. Ha! Bă, știi ceva? Tot seamănă cu o barcă, nu? Eu îmi bat piciorul, nu vreau să trădați, da, aici. Asta seamănă cu o balcă, mă. Bă, de aici. Asta seamănă... Hai, lasă! Luați și faceți-vă ce vreți. Nu mai avem o balcă cam ciudată. Se vede. În doaie să facem. Păi și unde vreți să plecăm cu ea? Zici și mie. Pe Marte. Pe Marte. Am revenit. Ba, n-am revenit. Ba, da. Da, aveți crafting table. Băieți, îmi zici și mie o listă? Hai, mă, ne prefacem că ăsta... Bă, Alex, lărgești tu mai încolo, mă. Ne prefacem că aici e docul. Ia! Zumbalăi. Asta nu face parte din casă, aici e un doc. Da? Du-te, mă, zumbalăi! Era să cad într-o gaură. Auzi, zumbalău. Am făcut. Aici e docul. Bă, care-mi face și mie un târnăcop de piatră, vă rog frumos? Eu îți bă cu minatul. Bine, atunci grăbește-te. Lasă-l pe Rafa să facă casă. Că am găsit fier. Cristi, tu îmi dai și de alea, mă. Carne. Am găsit fier. Eu fac mina, nu. Aoleu! Nu mă faci că am găsit fier. Bă, dar cine îmi dă și mie lemn? Cristi, dă-mi cu lemn. N-am. Bă, eu-ți plecat la Dumnezeu. Și mai, îmi zici tot mie? De cine te pune să spune ca la Dumnezeu? Păi eu-s cu vânatul. Alex, cu minatul. Nu s-a auzit nimica.
A, bă, bă. Eu nu de piatra în gribul. Cine? Cine vrea carne? Eu fac ce fac la. Nu aici. Să rămână. Că vă. Nu, da, mă, că mai am puțină viață. Am 4 inimioare. Și vreo De 3. cine te bătu, mă, porcii? Da! Nu, am cazut din astea, cum se numește, mă? Pește. Am cazut în pește, da, de eu o să mănânc, că mi-este foame. Am mai rămas cu 3 copanele. Cristi, dă și mie flori. N-am flori. Uite acolo. Gata, șef, am văzut. Acolo și du-te să iei și bam. Uite, mă. Să iei și bambusul. Iau ce mă face, pentru Alex. Ce mă facem? Să le fumez. Păi, dar nu așa se face. Ce mă face pentru Alex. Doar să iei trabucăl ăsta, nu ajunge și mă face. Bă, dar unde știi tu? Îl cunosc mai bine ca tine. Bă, ciumafagul ăsta, eu te... Are ochii roșii de la atâtea țigari. Am băut prea mult, mă. Da, bă, mă. A și băut, mă, taci. A fumat trabucul. A și băut. A fumat în trabucă tot acea papuc. Auzi-l, mă, Alex, nebunule. Și lume, o să fac episodul ăsta mai mic de 10 minute. O să fac... Dumnezeu. Foarte a După flori, man. Nu face partea a doua, mă? Bă, da, mă. Facem episodul și că am văzut că dacă facem nu voi uita. Băi, ce Dumnezeu, bă, voi sunteți scuri, bă. Rafa, câte flori vrei? Că am găsit și de la roșii și portocalii. Ia-i pe toate. Ce, mă? Îmi trebuie lui Isa. Bă. O, te vă, Nu Hristoase. toate, ia câte 5 de făcut. Ce vă acolo, nu vreau să stabil de piatră? Nu te aud, Alex. Îți după flori! Nu mai sunt curte. Să vorbesc pe repede. Aolea, Bă, eu la... de asta noastră nu e gata. Eu la cara de flori. Eu uite tricol. Să nu te prindă vecinul. Vecinul? Costele! Unde ești, bă? Ajutor, bă, că v-am nic. Eu uite tricoi! De la răsărit. Am prost. Ia să vă uitați dimineața dacă sunt 3 cai de la răsărit. 3 cai de la moarte. Du-te. O să mor. Sunt cai morți, sunt pentru Cristi aia. Mulțumesc. Că e luptător cu zombie. Ce cu zombie, mă? Bătălie cu Cristi 3. Dai, du-te, bă. Bătălie zombie Cristi. Bă, ești nebun. Trebuie că eu făcut un furnal, unde e? La tine? Un spider. Stai. Trebuie că nu știu. Bă, mă, că nu știu unde e. Decât îl auzi. Unde 3 cai de la răsărit? Am văzut 3 cai de la răsărit. Știm. Ce vă acolo? Sunt Spider-Man. Ce frumos arăt. Ai văzut. Ai de mine tragi să te dai. Am văzut Spider-ul. Marți, mă, de lângă Rafa. Țigane. Bă, țigane, marți. Țigane. Țigane. Bă, nu mă. Să-i sabie de piatră? Nu-l mai insulta, mă. Domn. Nu e țigan, e rom. Dă-mi eu pe aia. Da, băi, rău. Bă, ce bine Rafa, arată. dă sabia. Bă, te dai la mine, mă, Dă imediat. sabia, am Te spus. spinte ca pe pot. Dați, bă. Dă bă eu sabia mai- înapoi. Rafa, dă sabia. Bă, te Unde? Stai, mă! Unde, mă? l-am făcut pizza. Da, aici, stai, mă, du-te așa. Hai, mă, n-a sabia, nebune. Uite, bă, Clipper, scoate bă. Cristi, Șef, n-a sabia. aruncă sabia. Vezi aici am pod. Stai, unde, mă? Stai, mă, o să fac. 4 cai de răsărit. Ale, bă, te încoace. Bă, ar fi bine să fie 4, că sunt pentru toți. Isa, Cristi, Alex. Poftim. Care vrea mâncare? Eu nu mai am un stack. Ce faci, mă? Mulțumesc. Ce faci, mă? Uite, Spider, dă-te!
Creeper Royale meu nu mă interesează. Bă, voi sunteți luptători, da? Să vezi cum moare Cristi. Spider mort! Am dat în cal. Am dat în cal. Nu. S-a băgat... I-ai dat. I-am dat smecta. Mori, mă! Deci jucam noi mai devreme un joc pe insula de Skygrove, da. Mă! Ce moartă mi-a dat! Ale, nici să nu te-au... Ia chiar ales de pe itemele mele. Eu sunt pe casă. E văd. Cine ar vrea itemele stele? Zău. Am carne. Și sabie. Ai carne de zombie. Am carne de porc. Pe-aia mi-o de mie. Te-am mâncat-o. Ca să o fac. Cu un creeper. Băi, eu mă ocup cu casa, da? Da. Și voi mă E tu apărați zombiu! vieții. Lume, dacă îl jur să nu spuneți nimic. Bă, ia să Eu nu. nu juram la videourile mele. Nu, da, ale mele nu. Bă, dar stai mă că nu merge, nu merge să bine. A, Bă, gata, care mă. găsește un spider să-mi spună că vreau ață. Mie nu-mi pasă. Nici mie. Vreau să fac condiță. Și eu. De asta zic. Îl dai mie. Îl dai mie. Eu mă ocup cu casa. Am găsit zombie cu armură. Să vezi ce te omoară. Să vezi ce video ăsta smecta în gură. Alei, bă, ce fail ai dat. Găsim lemne și fac mâncare și cu... Mie cred că mi-a tras un... Cred că o parte din casă a explodat, mi se pare. Bă, ești prost. Care te trage, mă? N-a explodat nimic. Mâncare! Ce, mă, găsești? N-a explodat nimic din casă. Ale, ce faci, mă? Bă, hel, vreau unul să mă împuște. Stai că vin eu! E, tu spider vieții. Nu atrage pe mine și cu... Mars, mă! Mă omoară bucătarul! Mars, mă! Îl omoară pe Masterchef. Masterchef e pe mine. Mars și-a spus, eu apăr casa. Care s-a apăr casă? Pleacă mă că eu mă apăr de casă. Ei, Cine să vorbește? ți-ai făcut pat? Ia, uite, Ia uite-l bă, bun de nebunul. Ia, stai că vreau să văd. Stai! Am vrut să intru. Ce, dumne? What the fuck? Mălângă! Bă, am jumătate de pat. Era pat. Ia pune în pat. Eu văd jumătate de pat aici. eu nu. Eu văd jumătate. Păi dă-i pe partea care lipsește cu pumnul. Fuck you. Lași-mă armura de la un barău. Acum e. Așa. Nu mi-a dat niciun pic, dar... Bă, nu, e un cal. Un cal e un cal. Alarmă fal. Luați. Care vrea care de zombie să mănânce. Uite, un zombie cu armură. Duceți-vă și băteți. Eu am găsit spider al meu. Uite pe prostule zombie cu Îl armură. văzui, mă. Eu vreau spiderul. Eu vreau spiderul al meu. Ce? Am văzut? Ce? Am Se văzut! facă în filmare un... 30 minute. Ce contează? Cred că am atât și cu prima parte. O să începem și